caut-o pe Gabriela, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi, Maria, pe Gabriela. Am găsit-o pe un drum. Traversează, da, cum să spun, deci că e un măgar. Are foarte multe Bagaje. bagaje, dar cam cum cărau pe vremuri pe măgari și pe o parte și pe alta, știi? De sagi, Corect, dar sunt foarte mulți. Mulți. Și pe o parte, mulți și pe o parte și inclusiv pe spate. Ce mi se pare foarte interesant este că e o umbră deasupra capului ei. Are o umbră și în spate care o ghidează, dar este umbra asta deasupra ei care are așa, o ține de cap, cum ar veni, de tâmple. Știi? Și în momentul când a ajuns în fața ei și i-am cerut acceptul, ea a dat capul pe spate și mi-a clipit din ochi. Adică ceva de genul că mă ajută, dar e frică să vorbească. Bună. Spune că transmite-i telepatica Maria că sunteți în siguranță, că noi am făcut o protecție și că partea ei fizică ne roagă să o ajutăm tocmai ca să scape de acești urmăritori, de aceste bagaje și că se va simți foarte bine și ușurată dacă ea va accepta să colaboreze cu noi pentru câteva minute ca să o eliberăm din această situație. Să înțeleagă bine asta, ca să prindă curaj că suntem din partea mamei ei și să aibă încredere. Și aș mai ce zice? Primește informația, bine, e puțin terifiată, da, e normal să se simtă așa, și clipește. Asta înseamnă că da, și îi curg lacrimi pe obraz. Roagă frumos să-și îndrepte atenția în centrul pieptului ei, pentru că nu vede nimeni, ce e în mintea ei nu știe nimeni ce face. Să-și îndrepte atenția în centrul pieptului ei și să-și caute acolo puterea și voința și curajul. Acolo se află. N-are. N-are? Nu are deloc? Dar energia sufletului cât are? Nu pot să-mi dau seama că tot așa e înghețat, dar se vede lumină, dar cum să spun, parcă ar fi o lanternă prin gheață. Bun, atunci îi spune să-și folosească mentalul și să-și imagineze în centrul pieptului ei cum se aprinde o lumină. O stea. Știe ce este o stea. În orice timp s-ar afla, ea știe cum este steaua. Luminoasă. Să-i transmitem că fiecare om are o stea în centrul pieptului ei, pe care a uitat-o. Are nevoie de informație deocamdată. Nu, e prea frică să facă chestiile astea, dar... Nu știe nimeni ce gândește ea. Nu poate să se concentreze și să le facă datorită strânsorii ăstuia după capul ei. Știi, că o țin așa de cap în permanență, dar oricum sunt împuternicită eu prin accepturile lor să o scot de aici și o să intru eu. Bine, Maria. Și să-i transmiți totodată și informații ca să te ajuți mai bine. Ce e oarecum ciudat la chestia asta, zici că e un nor care și-a o formă. Știi? Adică de fiecare dată când am intrat la atac, că n-am avut încotro, de fiecare dată când trec cu sabia prin umbra asta, se disipă, iar se întregește, iar se disipă, iar se întregește. Și am făcut separat, am făcut o bulă energetică și tot dau cu sabia ca să pot să o scot din mâinile ăstuia, să o bag în bula asta ca să fie în siguranță, să fie ok.
Nu prea îmi place să destructurez, dar nu cred că am încotro. Ai identificat umbra aia? Cui aparține? Nu. Nu, că i-aș fi chemat superiorul să stau de vorbă cu el, dar nu cum vreau să mă ating, dar nu e, atacă, știi? Cum vreau să mă ating, să apropii degetul, norosta să dă înapoi, știi? Și tot așa, adică pot să disipă, iar să întregește, iar să disipă, iar să întregește. Bun, îi dăm niște comenzi ferme, Amalia. Prin intenția și voința Gabrielei, această umbră Asta e că nu are. Ar fi fost simplu. Bun, hai să o lăsăm acolo, Amalia. Hai să spun un alt plan. O lăsăm pe ea acolo și mergem în urmă, unde ea are voință cât de cât, are conștientizare, are putere și are energie. Nu mai mergem, că am băgat-o în bulă. Da, am băgat-o, am reușit să o smulg, să o bag în bulă, dar, cum să spun, nu pleacă nici umbra după spate, care, da, îi aparține tatălui ei, nu pleacă nici norul ăsta de deasupra. Deci nu-mi rămâne decât... Și umbra asta a tatălui ei e foarte furioasă. E ca și când iei covorul de sub picioare. Dar să ne înțelegem, e partea total nerezolvată a tatălui ei aici. Și a preluat-o ea. Mă auzi? Da. A preluat-o ea? A preluat-o ea. E ca și când, tot stând în atâta suferință și tot emanând tristețe către el, partea asta n-a putut să atragă partea bună a tatălui ei, a tras umbra asta nerezolvată, total în dezacord a venit la el. Bine, dacă ea nu poate să comunice, tu poți să-i percepi unde este toată tristețea acumulată de-a lungul timpului? În cap. Scoate-o din cap tristețea ca să o luminăm puțin, să o eliberăm și să poată să gândească. Pentru că ea, din cauza tristeței, emoțiilor acumulate, ea nu mai se uite decât în jos. Comunică cu ea și spune că poți să-i scoți tristețea asta. Și atunci o să fie și mai receptivă când vede că poți să faci ceva. 1, 2, 3, hai. Nu. Ce? Ea este băgată în bulă. Acum eu sunt în atac cu umbra tatălui ei și cu entitatea asta. Cum aș putea să lucrez pe ea? Dacă astea mă atacă. Eu acum încerc să o barez pe ea, să nu... Să le dai comandă să stea pe loc. Păi nu reacționează, asta e, că nu reacționează. Eu mă gândesc dacă să le destructurez sau nu. Și știi bine că nu-mi place să fac chestiile astea. Aici aștept eu o ghidare de la spirit, că și spiritul tot să uită că n-am mai văzut umbra asta. Nu ne e cunoscută deloc. Ia, întreabă spiritul meu, vezi, știe ceva? Nici el nu știe, că știe acolo. Și el e acolo, nici el nu știe. De asta ziceam să mergem în urmă un pic, unde nu avea umbra, înainte să moară tatăl. Mi-o lua. Și trebuia să alerg iar după ea. Bun. Și exista posibilitatea să nu o mai găsim. Hai o frecvență din sursă, da, am înțeles. Hai cu o frecvență din sursă, să o dizolvăm. Să o tragem în sursă, să o soarbă sursa. Da, e o idee. O frecvență corespunzătoare să o soarbă, să o rezolve într-un fel. Ori să o disipeze, ori să o resoarbă, să o reorganizeze, să facă cum e mai bine sus. Și conștiința universală pentru care îi mulțumim cu multă iubire. Pe amândouă. Pe amândouă le-ai rezolvat. Le-a captat? Cum să spun, a absorbit cam greu norul ăla.
Dar după aceea am stat și m-am uitat și la asta, la altă, la umbra tatălui care era destul de violentă și ea, adică erau atacuri din ambele părți și nu, am băgat-o și pe asta în vortexul respectiv, când Păi da. gata. Bun. Acum cum o vezi pe ea? E mai senină? E mai... Nu, e în bulă încă, îngrozită. Simt puțin din partea ei că se simte protejată. Mhm. Dar e frica asta de necunoscut care o terifiază, la care spiritul tău îi spune nicio problemă, că mergem într-un loc în care nu ne mai vede nimeni. Și a făcut spiritul meu camera de lucru și am venit în camera de lucru. Bun. Acum suntem în siguranță, în totală siguranță. Și poți să stabilești o comunicare cu ea? Telepatic, da. Da. Să-ți spună ce suferință are. Ce... Și-a unde... asumat, Așa. și-a asumat rezolvarea tuturor problemelor din transgeneraționalele ei. Bun, eu transmit o informație acum. Dacă și-a asumat atunci când avea puterea să o facă, acum consideră că mai poate să rezolve în situația în care este, când nu mai este conștientă de puterea ei, de voința ei, de energia sufletului ei și a minții ei? Ea spune că dacă n-ar fi fost captată și n-ar fi fost ținută în sechestru de această entitate, ar fi putut să continue, dar a blocat-o. Asta e focul ei, asta e suferința ei, asta e imposibilitatea ei de mișcare, îmi transmite. Păi astea sunt riscurile vieții pe pământ. Probabil că le-a cunoscut, dar a uitat. Sigur că da. Va trebui să-și dezmorțească acum toate simțurile, să-și amintească memoriile ei și tocmai de asta am venit noi. Partea ei fizică a acceptat, cu greu, dar a acceptat să intervenim ca să o putem să o trezim un pic, să o eliberăm de toate suferințele astea și captările astea pe care le-a avut. În cazul ei, ok, am putea să ducem în sursă să o rezolvăm, dar spiritul meu a propus mai bine să activăm noi frecvență. Să rămâneți acolo și să... Și să pice direct frecvența pe ea. Bun, hai să-i scoatem totuși suferințele alea, dacă e de acord. N-ai ce să scoți, că e înghețată pe interior. Da, e cel mai ok să se acționeze cu frecvență și vedem ce iese din ea în timp ce se... Okay. E, cum să spun, pe sub piele, zici că ai... e ca și când congelăm noi niște carne. Da, și vedem carnea aia într-un tub de gheață. Deci nu... Da, n-ai cum să rezolvi în cazul ăsta. Ok, chemăm frecvențe corespunzătoare acum. Rugăm sursa cu toată puterea noastră să trimită frecvență corespunzătoare pentru topirea, dezghețarea, dezmorțirea, destructurarea actualei frecvențe în care se află ea. Să o liniștească, să o relaxeze, să o încălzească. Ușor, în ritmul în care corpul ei poate să suporte și să accepte eliberare de toate aceste energii, de toate aceste emoții, de toate aceste gânduri care au blocat-o, care au înghețat-o. Și ușor, ușor începe să înțeleagă cât e de bine, cât e de plăcută starea în care se eliberează de toate aceste încorsetări, de toate aceste emoții acumulate de-a lungul timpului. Și acceptă. Și mintea ei începe să înțeleagă, să se dezghețe. Faza e că în momentul în care se dezgheață,
inclusiv implante ies din ea, inclusiv sigilii ies din ea. Dar cum să spun, egregor demoniac a fost entitatea respectivă. De aia se disipa când mă străduiam să o scot din mâna lui. Implanturile astea a fost criogenată, l-am auzit pe spiritul tău că a zis. Dar a folosit numele unei frecvențe de criogenare. Nu pot să-l reproduc, n-am mai auzit, dar mi-a arătat cum a criogenat-o. Faza e că la criogenare, inclusiv implanturile, inclusiv sigiliile, zici că s-au făcut din carton. Pentru că în momentul când a început să intre frecvența asta prin ea, să o elibereze, picau așa, ziceai că s-a muiat un carton, sigiliile și implanturile și se disipau. Bine. Inclusiv unde deformă, am perceput foarte, foarte multe că au ieșit din ea. Degeaba am apucat acum să le reproduc, pentru că ce mi s-a părut foarte interesant e că am văzut, de exemplu, ieșind vinovăția de 7 ori din ea. Da, stai să stoc după stoc. Corect. Furie la fel, de vreo 9 ori din ea. A avut multe vieți, da. Multe vieți ale în care ei, acumulat, dar și preluate, a spus spiritul tău. A adunat după la toți. După la toți a adunat, inclusiv ale ei stocate. Tocmai de aceea. Și spiritul meu spune exact așa, zice, încă mai are, zice, noi acum luăm cât s-o pune pe picioare. Da, exact, păi nu se poate dintr-o dată, sigur. Adică inclusiv meridianele le-am perceput înghețate, inclusiv centrii energetici îi avea înghețați. E ca și când inclusiv cu lucruri radiestezice am perceput. E ca și când o topea, începea dizolvarea ei puțină, când se termina lucru, se îngheța la loc. Da, păi ce putere să aibă asta, da. În situația asta, sigur că da. Ei percep o fragilitate la oase, puțin mai și îmi face o comparație între morcovul și ardeiul, care le tocăm noi de crude să le băgăm la congelator și când le deschidem, ai văzut? Se moaie, da. E corect, se moaie. Nu mai au nici vitamine, nici fibra. Singura care îi funcționa în parametri mai ok, nu bine, mai ok, era inima. Dar era foarte forjată decât pompa sânge. Da. Îi percep că nu i-a ajuns oxigen suficient la creier cât să oxigeneze și cât să întrețină. Să întrețină nici mitocondriile, îmi spune, și nici sinapsele neuronale. Adică mi-arată momentul când se formau doar puncte, doar scântei care imediat clipoceau, se stingeau, dispăreau. E un început foarte bine. Foarte bine că dezgolită pe spate și lateralul din stânga, ca și crăpătură în câmpurile ei. Percep că încă îi lucrează frecvența respectivă, dar îi scoate în afară foarte multe ventuze și foarte multe, de-astea, cum le spune, caracatițele alea, știi? De le mai găseam noi câteodată, de stândeau și nu puteam să le desfacem noi. Da, surse false, da. Îi mai scoate afară și foarte multe lipitori, paraziți, multe. Asta îi provoca o toxicitate ieșită din comun, foarte avansată, îmi spune spiritul tău, în corp. Îi provoca un mediu acid, îi provocau
nervozitate, îi provocau, îmi spune spiritul tău, senzația, când ești foarte furios, vrei să țipi, dar nu poți. Da, inhibare. Corect. Da. Centrii ei energetici destul de micuți. Acum percep că a început să-i coboare pe picioare. 3 avorturi am perceput că ea nu era în câmpul ei, dar ca și cordoane le-a dizolvat, le-a disipat. A fost hibridată cu niște reptilieni, fetușii erau încă înghețați acolo, am văzut că și pe ăștia i-a scos în afară și i-a disipat. Ei, mai scoate din frecvența asta din inimă, îi scoate ca și când ar fi o lamă, dar n-are tăiș lama respectivă. Hai să zicem un pătrățel de tablă. Opritoare pentru altcineva, adică ea o ținea în sacrificiu doar pentru transgenerațional și doar pentru cei mai suferinți din transgenerațional. E ca și când foaie magnetică, foaie magnetică îmi spune spiritul meu, dar magnetică pentru tristețe, pentru sacrificiu, pentru dezamăgire, pentru suferință. Dar totodată percep că, deci astea îi le atrăgea foaia asta magnetică, în chakra rădăcină îi emitea umilință și rușine, repulsie. De la ochi percep, de la ochi, de la frunte, de la urechi, acum îi mai scoate ca niște doape, par a fi niște doape cerate, opritoare și popritoare. Am văzut că a scris pe ele. Astea din urechi și astea din tâmple, câteodată percep că se activau simultan și îi provocau dureri de cap acute. Dar și usturime în urechi, ceea ce mi se pare foarte interesant totodată, că percep că îi zguduia tot câmpul. Zguduindu-i tot câmpul, asta înseamnă că afecta și fetușii, era să zic, copiii care sunt în câmpul ei. Și e ca și când câteodată copiii simțeau nevoia să țipe, să zbiere, că parcă simțeau copiii un vuiet din ăsta foarte mare în câmpuri și simțeau nevoia să vorbească foarte tare ca să fie auzit, să țipe, să zbiere. Ei și panicau, nu știau ce se întâmplă. Parcă ar fi fost vuietul ăla după un cutremur. Ambii copii sunt lipsiți de căldura mamei, spune spiritul meu, pentru că o simt foarte rece datorită faptului că a fost înghețată. De acolo și senzația foarte mult de a sta lipiți de ea, de a sta mai mult cu ea, de a sta... Este și un mod de al copiilor de a se sacrifica ca să-și încălzească mama. Și îmi închipui că dacă n-au reușit să o facă până acum, le-a fost destul de greu. Au făcut destul efort. I-a destabilizat emoțional. Că mai rău s-au destabilizat, exact. Da. Da. Dar totodată spiritul tău adaugă și faptul că, fiind un haos total, o tragedie, laud că spune, în câmpurile ei, aceeași tragedie o simt și ei. În viața de zi cu zi. Da. A ieșit frecvența, așa cum percep că se disipă și pleacă. Per total, ea este curățată acum. Urmează să chemăm contractele, abia acum este oarecum reîntregită. Percep că spiritul tău o ține de spate, așa, de mâini, o susține, știi? Pentru că e foarte fragilă.
Bun, o susținem în continuare până mai trece energia prin ea ca să o împuternicească, să o stabilizeze. Nu, s-a disipat frecvența. La împământare se va mai face chestia asta. Vezi energia sufletului atunci. Cum este? Cât este? Dacă mai e ceva. De existat acum este pentru că a fost curățată și practic fiind curățate, scoțând implanturile alea și fiind înghețate implanturile respective, n-au mai apucat să doneze energie, au stocat-o în ele. Asta a fost norocul ei, spune spiritul tău. Tocmai de aceea când frecvența respectivă a lucrat în ea, când le-a disipat ce a fost energia ei, a oprit și a reîntregit, astfel încât s-a ajuns la 26 acum. Bine. Bun. Dacă nu mai ai nimic de făcut, chemăm contracte. Nu. Da? Da. Hai. Dăm comandă în numele Gabrielei să vină acum în fața voastră, a noastră, toate entitățile, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, pe care Gabriela le-a semnat de când a venit pe Terra până în clipa de față, pentru a le destructura și a se elibera, a-și recupera toată energia, a fi liberă și puternică. Când număr până la 3, toți vor veni în fața voastră. 1, 2, 3. Cu absolut 87 de contracte cu 14 entități. Dintre cele principale este Iahve, Horus, e Satan, Primom și Dracos. Restul sunt subalterni și subalterni și subalterni și tot așa. Da. Dar sunt uscate. Contractele? Da, a fost ținută prea mult în stază, cum ar veni, criogenată. Nu le-a mai hrănit, da. Nu. Interesant. Iahve percep că îi vorbește foarte urât. De ce? Nu s-a ținut de cuvânt. Bănuiesc că a fost destul de pedepsită. Da. S-a lăsat prinsă fix de cine nu trebuia. A plecat de la el și s-a dus în altă parte, probabil. Nu a plecat. N-a plecat nici de la el. Adică a avut un picaj emoțional atât de puternic, spune primul om, încât a fost fix pe frecvența unui egregor demoniac. Interferențele astea, spune primul om, sunt foarte rare, extraordinar de rare. E foarte rar o să găsim, cel puțin eu n-am mai întâlnit până acum, un egregor care să te țină așa de cap. Știi? Cum a fost în cazul ei. Asta înseamnă că emoțional a fost... pe frecvență foarte joasă. A jonglat numai în frecvențe joase. Dar când s-a întâmplat asta, Maria, în viața asta sau nu? Da. Mai de mult? I-a prins așa, a fost în viața asta când i-a murit tatăl? Da. Bun. Da, iată de ce a făcut ea contracte cu ceilalți, în loc să o ajute, au stat și au asistat și acum îi reproșează că s-a lăsat prinsă. Păi s-a lăsat, că a avut o suferință. Ei trebuia să intervine și să îi facă o bucurie, să facă ceva, nu știu. Dar mă rog, n-aveau cum să intervină. Legile sunt legi, nu știu, nu mă pricep, nu mă bag. Nu aveau cum să intervină într-un egregor demoniac. Nu, ca să-i ridice ei starea, să nu poată să fie prinsă de egregor demoniac. Nu mai avea ce să-i facă, spune... Că ei prevăd dinainte ce urmează să trăiască sufletul și puteau să acționeze într-un fel. Cel puțin din ce percep eu, cam așa stau lucrurile, dar probabil că nu e chiar așa, spune primul om. Probabil că nu înțeleg eu bine. Bun. Hai să vedem ce putem face. Ce informații vrea să-ți transmită? Nu. Bun, se ardă. În totalitate, din scoarță în scoarță, absolut toate aceste contracte, din toate timpurile și spațiile. Da.
Da, acum hai să vedem cum se prezintă ea, Amalia, și dacă e ok, și liniile de potențial de suferință, egregoare, ce mai are de curățat, dacă mai are. Dacă În mod mai... normal Cred că s-au a scos dizolvat tot, și alea, da. a scos tot din ea, dar pe alocuri pot să-ți dau detalii din memoria ei celulară despre persoanele existente, inclusiv pe transgenerațional pot să-l chem, deci n-ar fi de preferat, dar pot să-l chem. Acum a venit și spiritul ei. Din ce dimensiune a venit? Sunt curioasă. Din 8. El era, nu? Știe câte vieți a avut? 639. De ce a venit pe în ultimul ciclu? Voluntar a venit să experimenteze. A avut vreun subiect anume să experimenteze sau nu, ca și misiune nu. A venit să ia a venit și a luat ce pică, dar nu e corect tradus de mine. E ceva de genul vrei să faci curățenie în casă? Ok, de oriunde ai lua-o, tot ajungi la un capăt. Știi? A luat-o la întâmplare, adică să experimenteze de aval, așa, ce găsește în drum. Ok. Hai să vedem cum stă cu transgeneraționalul. Da, exact cum am văzut. Ce-a foarte moștenit de la ei? incesturi, foarte multe secrete, foarte multe atrocități. Astea au apăsat-o tare. Foarte multe avorturi, foarte multe moașe care au provocat avorturi, percep. Foarte multe femei care au otrăvit bărbații, foarte multe femei care au fost omorâte de bărbați. Acum înțeleg răspunsul entităților, că de asta n-au putut să intervină. Povara a fost mare, venită din urmă. Și decesul tatălui a fost doar un declic ca să o răpună. Bănuiesc acum, da. Se poate traduce oricum. Așa. Tatăl îl percep puțin acum liniștit, am mai primit informație. Mi-a spus că a trecut prin confuzia asta și de confuzia asta. M-a întrebat dacă poate face ceva, i-am spus că nu poate să facă nimic. Îmi spune că trebuie să-i transmit să se adune. Trebuie să-i transmit să se bucure de copaci. Trebuie să-i transmit să se bucure de copii. Trebuie să-i transmit ca o perioadă să trăiască prin copii. Trebuie să-i transmit că are responsabilități. Trebuie să-i transmit că trebuie să facă alegeri. Trebuie să-i transmit că el este foarte mândru de ea. Trebuie să-i transmit că a iubit-o, o iubește și o va iubi mereu. Fără atașament de data asta. Înseamnă că e destul de conștient dacă vorbește așa. A primit informații, spune. Informații. Între timp sau acum? Nu, acum. Mai când a murit până acum. Foarte bine. Foarte bine că a primit. Probabil de la ea, că a făcut și mama ea. Am înțeles. I-am transmis atunci informații când a făcut ea, da? S-a mai curățat și radiestezic, spune spiritul meu. Bun, le mai transmitem, Amalia, cu un pachet de informații despre cum să-și recupereze fiecare puterea și să decidă în beneficitate, oriunde s-ar afla, în orice experiență, să facă doar, să acționeze pe frecvențe înalte, ca dacă vor să scape de suferințe, să-și cheme spiritul, să-și ridice frecvența, să-și îndrepte atenția în nucleul sufletului lor și să-și cheme de acolo puterea, voința, iubirea, încrederea, libertatea și toate valorile cu care a venit din sursa pură
să audă cuvântul, că cu siguranță a uitat de existența sursei de unde au venit, centrul zero, energia concentrată de unde s-a creat universul, care încă există. Da. Unii au primit, alții nu. O să primească și ei când le-a venit. Când s-au săturat de suferință sau altădată, e treaba lor. Când vor dori să-și schimbe experiența într-una plăcută și confortabilă, să cheme informații de care au nevoie din sursa pură. Și cu asta am încheiat. Bine. Cu cei de față, cu cei din viața asta, e deprisos. Toți au fost karmici. E deprisos să mai întreb amănunte, pentru că ea funcționa ca un roboțel, deci toate s-au întâmplat conform karmei, da? Nu funcționa ca un roboțel, spune spiritul tău. Exista. Exista ca un roboțel, da, că de funcționa nu prea funcționa. Corect. Așa. Amalia, mai are rost să-ți citesc punctele? Poți să le dai răspunsul la ele? Hai Da. Să vedem. De ce a părăsit-o tatăl ei? Și dacă de transmisia a transmis destule, dacă vrea să-i transmită ceva. Vrea să Nu e vorba de părăsit, e vorba că așa a fost să fie, spune spiritul ei. Își stabilise deja modul acesta, spune spiritul ei. Dacă el a plecat, da. De ce mama nu este mai mult alături de ea fizic? Adică pentru că trebuie să învețe să se descurce singură. Dacă mama ar fi fost mai mult lângă ea, i-ar fi întreținut și mai mult victimizarea, suferința și toate undele astea de formă pe frecvența asta joasă. De ce nu e apropiată de fratele ei? Tocmai. Aceeași chestie ca și cu mama. Vrea să știe dacă are deficit de vitamine. Are deficit de toate în fizic. Și de ce-i cade părul? Acum se înțelege de ce. De asta zic că întrebările astea sunt cam inutile, dar da. Hai să punem și pe baza stresului, ca să-i mai dăm răspunsuri în plus, spune spiritul tău, dar se înțelege. De ce? Pentru că în energetic... mai avea vlagă, în concluzie. Exact, corect. Deci o doare capul, tot din cauza asta, pe partea stângă. Ochiul stâng, începuse să cedeze toate, începuse cu stângul, probabil. Da, pentru că era înghețată. Da. Dacă ea și copiii au paraziți intestinali. La ea am scos, dar au și copiii, probabil. Au și în fizic. Au și în fizic. Deci sunt nervoși, s-a înțeles asta deja. Nu reușesc să stea împreună fără să se certe. Iată cât conflict interior aveau din cauza agresivității. Câmpul mamei fiind înghețat, copiii nu știau direcția practic, iar copiii țipau și nu te înțelegeai cu ei datorită faptului că ei nu primeau informație și căldură și susținere și alimentare din câmpul mamei. Și iată, a făcut deja alergie, intoleranță la proteină din lapte. Corect. Dacă m-a afectat boala bunicii din partea maternă. Nu percep legătură. Pe transgenerațional au influențat-o multe, după cum ai zis. Corect, dar nu percep legătură dacă a influențat-o, adică ce avea ea acum, n-am putea să punem pe... Nu mai mi-arată nimic de la bunica. Faptul că ea a fost înghețată, e normal să simtă că se asociază cu bunica oarecum, dar ea s-a asociat cu tot și cu toate, dar de fapt a fost înghețată. Mă mir că a mai visat, uite, zice, a avut vise când i s-au tăiat sânii și apoi la câteva zile mi-au pus la loc. Câteodată partea ei, dorința părții subliminale era să fie un profesor și o susținătoare foarte aprigă pentru copii în fizic.
Era modul părții subliminale de a transmite fizicului să se orienteze către copii, să le ofere căldură, afecțiune, maternism, dacă pot să mă exprim așa. Prin picarea sânilor îmi arată deconectarea ei de copii, iar se prindea și tot așa. De la cine a primit palmă peste obraz în somn și cine a lăsat urme copilului la fel în somn? Partea umbra. Umbra aia. De ce am fost trădată de soț înainte și după căsătorie? Despre soț ce am putea? Tot karmic, ai zis că toți sunt karmici. Toți au fost karmici, da. Și cu copiii inclusiv, da? Da. Poate pentru că faptul că era înghețată și el nu mai simțea, nu? Nici copiii nu simte. De fapt, nimeni nu simte. Dacă mă întreb, nici măcar mama nu simțea cu exactitate ce vrea ea să transmită și să transpună. N-avea cum să exprime în situația în care era. Cât de benefică este societatea în care lucrează? 50. De ce face mereu datorii? Era normal, pentru că centrii energetici nu mai funcționau. Vrea să desfacă contractele cu toate bisericile, cu toate ritualurile și pentru copiii ei din toate viețile s-a destructurat, da? Și promisiunile din trecut și viitor făcute cu oricine și orice, dăm comanda asta, părții subliminale, să anihileze, dacă mai este ceva pe linia de viitor, să anihileze orice promisiune în defavoarea ei. Și hai să vedem, să o conectăm cu energia pură a Pământului. Astea au fost punctele. Să o conectăm cu energia pură a Pământului din centrul tălpilor, 2 fascicule de energie acum. Se extind până în centrul Pământului și se conectează acum cu energia pură a Pământului, cu iubire și recunoștință. Mulțumim Pământului pentru sprijin și ajutor permanent. Și acum Gabriela se conectează cu iubire și recunoștință cu energia pură a Pământului și își preia de acolo frecvența corespunzătoare cu care se încarcă în tot corpul ei. Și primește putere, primește încredere în ea, primește susținere, echilibru. Și din centrul capului, spiritul ei o conectează cu energia pură a sursei pe frecvența corespunzătoare. Pentru a-și căuta și a-și găsi matricea originală cu care a venit din sursă și caută toate valorile, toate calitățile, toată puterea, iubirea, încrederea, voința, libertatea, afecțiunea. Se întoarce în corpul ei și își activează toate memoriile și puterea inimii. Continuă să-și dezmorțească, să-și activeze, să-și hrănească corpul cu energie de frecvență corespunzătoare și conștientizează tot ceea ce îi se întâmplă acum și primește cu bucurie, cu fericire înapoi și își amintește tot ceea ce aparține de drept divin. Acceptă și integrează energia masculină cu energia feminină. Și dăm și comandă să-și echilibreze probabil că întâi emisferele, am vrut să spun centri energetici. Eu fac aici centri energetici, câmpurile și acum emisferele. Erau foarte umflate, foarte rigide, foarte negricioase.
Adică vinete nu neglicioase, ca și când n-au fost oxigenate. Vezi dacă se pot scoate ceva programe de deocamdată sau altă dată, nu știu ce să zic cu programe. Nu îi Dacă mai le scoate conștientizează, programe. că nu cred că e în stare să conștientizeze ea și să scoată la suprafață programele, de-abia a devenit un pic conștientă, da? Doar îi realimentează Centrii și Creier. emisfere și creierul, da? Și neuronii și toate. Să se hrănească în ritmul în care poate să suporte și corpul fizic și toate celulele. Să accepte, să primească cu bucurie, cu iubire, cu încredere, regenerarea totală a corpului ei, fizic și energetic. Curățăm și câmpurile de orice amprenta a trecutului, orice frici, orice neacceptare, orice șoc, orice emoții. Ștergem, curățăm și restabilizăm toate câmpurile în forma, după matricea originală, în forma corectă, dimensiuni, culoare, astfel încât să-i constituie protecție de acum încolo, să rămână în echilibru, până la conștientizarea totală a valorilor ei, a puterii ei interioare. Da. Curățăm casa ei, unde locuiește cu soțul și copiii. Îi se face integrarea acum în inimă. Da, noi am făcut integrarea. Deci nu credeam că se poate face. Bun, integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte, în inimă, da. Acum mergem să curățăm casa. Îi curăță o parte din ea. Portaluri n-are? Sunt închise. I-a lucrat mama, se pare. Hai să vedem cât să... E cazul să ne uităm și la robinetul abundenței. Acum se formează. De-abia se formează. Ok. Poate să-i transmită câteva informații pentru mentalul ei atunci când se va echilibra cât de cât, să înțeleagă de ce anume are nevoie ea la acest moment ca să fie stăpână pe destinul ei, pe corpul ei, pe viața ei. Să-și ducă atenția către copii. E foarte important. Mi-a arătat-o ca și stând pe genunchi, un copil într-o parte, un copil într-o parte și explicându-le, râzând împreună. Asta trebuie să facă, da. Să simtă copiii căldura sufletului ei, căldura energiei ei de acum. Mi arată un schimb în trio. Schimb reciproc, da? Ok, foarte bine. Cât la sută s-a recuperat energia? 100%. Ok, conștientizare? A făcut ceva? 38. Metabolizare câte zile are? 14. Bun. Mai are ceva să-ți transmită? Cum se simte? Râde, se simte ușoară. Se uită la mâini și nu... Se tot întreabă, asta sunt eu? Asta sunt eu? Asta pot eu? Și se uită așa, ceva de genul, crede că o să-și ia zborul, se simte ușor ca un fulg și se simte caldă și simte... mișcare în corp. Ca un vârtej, dar mi-arată energia cum o simte prin corp și furnicăturile și căldura și sunt senzații pe care aproape că le-a uitat, cum se simt. Dar, Maria, spune-mi, în viața asta i s-a întâmplat totul
Sau era No. deja pornită din mai multe zile? Era deja pornire. Pe drumul ăsta, nu? Mm. Spune să-și pună pe linia de potențial tot ceea ce își dorește să-și îndeplinească acum. Să se vindece în totalitate, să-și iubească copiii, să accepte și să ierte trecutul neplăcut, să refuze să mai conecteze cu trecutul și tot ce își mai dorește ea, tot ce e mai frumos și mai bine, o viață armonioasă, armonie cu tot ce o înconjoară, să aibă grijă de ea, să se iubească, să se respecte. Da. Ok? Mhm. Mama, cum te simți? Bine, bine. Spune dacă ai Și ceva mașina. de spus. Are Și mașina mașina. de curățat. Mhm. Da, da, da. Hai să curețe și mașina. Și locul de muncă, da, Amalia, te rog. Și Hmm? Zi, Da. zi, mama. și cu cei vii, nu să tai cordoanele. Mă scuzați. Amalia, n-ai zis că s-au tăiat cordoanele și e normal să... Totul, inclusiv transgeneraționalul, când s-a activat frecvența de început, a dislocat tot. Dar am apucat să văd că toți au fost karmici. Da. Deci s-a tăiat la timpul potrivit, mama. Da. S-a dezolvat Mulțumesc. tot, s-a destructurat tot. Bun. Dacă ne dai acceptul de publicare, noi am terminat. L-a dat ea acceptul de L-a publicare, dat. da. Oh, mulțumim frumos. Mai ai întrebări, mama? Nu, pentru moment, pentru diagnosticul ei, dacă se vede ceva Diagnostic care i s-a în pus. energetic. Nu putem să ne dăm seama pentru că era înghețată. Da. Bun. Acum poate să fie alt diagnostic, să știi, peste o lună. Nu mai e valabil diagnosticul care a fost, după părerea mea. Și a zis Da. același lucru. Da? Uite și Amalia la fel simte. Era normal să aibă așa un diagnostic. E schimbarea total drastică. Ce radicală, Acum- păi sigur. Da. E o schimbare radicală, să ne spui peste o lună cum se simte și după aia să mai... Da, logic. Bine, închidem aici.